Ok, bă, bună, eu am găsit la un nou vlog pe canal. Astăzi facem un vlog cu bicicleta mea. Și dar cum v-am spus, acest canal nu o să mai fie chiar mult de gaming, adică o să mai fac acolo jocuri și astea câteodată, dar mai mult vloguri. Și haideți să-i dăm drumul. Abonați-vă, dați un like, un comentariu, tot ce trebuie și haideți să-i dăm drumul. În episodul de azi, bine, în vlogul de azi o să mă văd și eu puțin cu bicicleta și hai să dea drumul. Să-mi pun puțin pe pauză. Și hai că am închis un pic filmarea, fiindcă nici probleme tehnice. Ana Florica 92. Ia, dau un drift ca lumea sau ce? Fii atent! Ia, ia să mai de pe roată. Provocarea mea. Ce fac? Exclusivitate la www.florica92. Aici se va ridica pe roată. Și hai da. Era să rup gâtul. Că unul e Florica la 92. Și 3 de Florica 92. Și cam atât cu acest vlog. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă lăsați, apăsați pe butonul de like, un comentariu, acolo un like. Eu am fost Florica 92. Pa, pa!